Și cum e, domnul? Bun. 3 kg. Oh, doar atât? Sus. Mai venit că abia am venit. Da, adevărat. Tot o gădila acolo, ați observat, nu? Avem vreo 7-8 ore până plecăm acasă. Cât? Oh, nu-mi place. Aveți grijă să nu mergați peste, dă-i în dreapta. Nu lăsați să aruncă, băi, dă-i în dreapta. Așa? După el? E după tine, nu după el, tocmai aia e. Dar vine săracul singur la masă. A, ce chestie. E pe ăsta, nu? Poftim? E pe de-al tău ăsta, nu? Da. Hai aici. Nu-i punga aia în spate, ei. Stai acolo. Hai. Hai sus cu el. Cum spuneam, 3 kg, cam așa? Cam așa. Înseamnă că e de bine. La porumb, bineînțeles, cum v-am zis. După cum spuneam? Nu mai spuneți de atâta, că aud ăștia. Bine, nu mai spune, gata, promit. Haide. Deci? Hai, la revedere. Primul, first. Asta e.